Salut! Tocmai când mă pregăteam să înlocuiesc cutiuța mai de 20 de litri pe post de franc cu una de 30 de litri, am aflat despre un proiect 100% românesc pentru crearea unui franc dedicat pentru Dacia Spring. Acesta este. Este proiectat și fabricat 100% în România. Sunt niște băieți, vă spuneam, din România care lucrează în industria automotive și mai bine de un an de zile au conceput și au testat acest produs și recent se poate și cumpăra de pe site-ul lor. O să găsiți, bineînțeles, în descrierea clipului link. Eu am vorbit chiar personal cu unul dintre ei și da, ce pot să spun este că este de foarte bună calitate, fiind și dedicat, optimizează foarte bine spațiul. El are undeva la 52 de litri total, dar să zicem că util în compartimentele cele mai mari are undeva la 40 de litri. Acesta a fost testat timp de un an de zile pe mai multe mașini, pe mai multe springuri și nu sunt probleme de supraîncingere sau nu știu altceva. Este realizat din materiale dedicate industriei automotive, deci puteți sta liniștiți din acest punct de vedere. Francul costă 650 de lei, se livrează în România prin Poșta Română. Am văzut acum recent pe site că livrează și în Uniunea Europeană, iar transportul costă între 25 și 35 de euro. Contra 100 de lei mai puteți comanda niște chedre suplimentare pentru etanșarea capotei. Instrucțiunile de montaj sunt aici în pachet, sunt destul de simple, se prinde cu 4 clipsuri, care sunt, bineînțeles, incluse în pachet. Da, eu va trebui să demontez francul acesta DIY și o să demontez temporar și amortizoarele, pentru că el vine prins aici, în aceste două găuri și în partea cealaltă la fel. Și nu știu, o să văd după aia dacă le mai pot pune înapoi sau nu, dar important este să montăm francul. Este gata montajul, deci așa arată francul deocamdată gol. O să pun imediat și cablurile de încărcare. Am montat și chedere suplimentară aici, partea de sus la capotă. Da, aici. L-am pus special din partea de jos, dar de acesta nu prea sunt mulțumit. Adică nu se așează foarte bine și nici nu... Este foarte, foarte gros și că te incomodează, mai ales când deschizi capota, trebuie să bagi mâna aici să tragi de cârlig. Te incomodează și dai peste el și se iese din locaș. Pentru că nu se lipește, el intră pe buza de aici. Și cred că aici o să revin la montajul meu cu chederul acela subțire din Dedeman, ca să etanșeze în partea din față. Și încă o chestie, aici este un pic prea lat în partea asta și când închizi capota, tija apasă fix peste chedra acesta de pe margine. Și aici, și poate din cauza asta se închide un pic mai greu capota. Ok, aici avem decupaj pentru lichidul de parbriz. Rest arată foarte, foarte bine. Arată aproape OEM. Hai să vedem acum și cum arată cu cablurile de încărcare. Da, am pus de desubt încărcătorul de pe AliExpress și cu adaptorul la Schuko și deasupra cablu Type 2 și vedeți că mai este foarte mult spațiu. Așa, și pe aici mai este un pic de spațiu deasupra, adică da, v-am spus că are în jur de 40 de litri spațiu util. Adică nu există nicio cutie, cred că, pe care o puteți pune voi pe post de franc care să aibă capacitate cel puțin egală cu acesta. Acesta a fost francul de pe franchi.ro. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați de like, share și abonare și ne vedem data viitoare.